Vă salut din nou, dragilor! Bine ați revenit la rețetele Mihaelei! Videoclipul de astăzi este al doilea din miniseria de rețete de stat acasă, unde Coana Chiva și Covalac ne invită să gătim de la depărtare rețetele familiei noastre. Ca să răspund provocării, astăzi am ales o rețetă pe care o știu de la mama, o prăjitură însiropată, simplu de realizat, cu puține ingrediente, dar foarte gustoasă. Răspundeți și voi provocării. Între 28 aprilie și 8 iunie 2020, gătiți de la depărtare rețetele familiei voastre, iar Coana Chiva vă premiază. Sunați-i pe cei dragi și aflați ingredientele cu care se pregătește rețeta specială a familiei. Pozați preparatul alături de ambalajul produsului Covalac de țară folosit și postați fotografia pe Facebook sau Instagram folosind hashtagul rețete de stat acasă. Apoi înscrieți poza și rețeta scrisă pe site-ul rețetedestatacasă.ro. Veți intra în tragerea la sorți săptămânală pentru 10 vouchere în valoare de 200 de lei și cartea de bucate a familiei în format digital. Succes, dragilor! Ingrediente: 600 de grame de iaurt bio Covalac de țară la temperatura camerei, 200 de grame de unt gras Covalac de țară, tot la temperatura camerei, 6 ouă, de asemenea la temperatura camerei, un pachet de 400 de grame de foi de plăcintă, 200 de grame de zahăr, 4 plicuri de zahăr vanilat, adică 32 de grame, coaja rasă de la 2 portocale netratate, dacă nu aveți, înlocuiți cu o fiolă de esență, iar pentru sirop mai pregătim 250 de ml de suc de portocale și 150 de grame de zahăr. Luăm un pachet de unt gras Covalac de țară, îl tăiem în bucăți și îl punem într-un vas care poate fi încălzit, pentru că mai târziu îl vom topi. Reținem însă o porție mică din el pentru a unge conștiincios o tavă pentru cuptor cu dimensiunea de 25 pe 30 de cm. Desfacem foile de plăcintă una câte una și le pliem ca pe un acordeon. Le așezăm în tavă așa pliate una lângă alta. Le putem înghesui, dar nu exagerat. Trebuie să rămână și ceva buzunărașe de aer între ele. Dacă e cazul, mai renunțăm la 2-3 bucăți. Primul secret pentru prăjitura noastră este să uscăm foile de plăcintă. Vrem ca aceste foi să absoarbă bine toată delicioasa umplutură pe care o vom pregăti. Dăm la cuptor la 120 de grade Celsius fără preîncălzire, timp de aproximativ o oră. Acesta nu este un pas absolut necesar, dar este de preferat să-l facem. Când foile sunt aproape uscate, e timpul să pregătim umplutura. Într-un castron încăpător, spargem cele 6 ouă. Peste ele turnăm 200 de grame de zahăr, împreună cu cele 4 pliculețe de zahăr vanilat. Mixăm câteva minute până ce zahărul s-a dizolvat și ouăle au devenit foarte spumoase. Adăugăm coaja rasă de portocală, cine dorește poate folosi esență, și untul Covalac de țară pe care l-am topit în prealabil. Mixăm câteva secunde. E timpul să adăugăm pe rând și cele 2 cutii de iaurt bio Covalac de țară pe care le-am ținut de asemenea la temperatura camerei. Odată ce adăugăm prima cutie și mixăm, volumul amestecului va scădea, ceea ce este normal. Adăugăm și cea de-a doua cutie și procedăm la fel. Dacă iaurtul nu ar fi la temperatura camerei, în acest moment, amestecul s-ar brânzi, pentru că untul topit se încheagă la rece. Dacă vi se întâmplă asta, nu aruncați compoziția. Continuați rețeta. Ridicăm temperatura cuptorului la 160 de grade, apoi scoatem tava cu foile uscate de plăcintă. Turnăm deasupra mixtura cu ouă și iaurt. Lăsăm să stea până ce cuptorul ajunge la temperatura setată, apoi coacem prăjitura noastră pentru aproximativ 60 de minute sau până ce devine rumenă și frumoasă. În acest răstimp vom prepara un sirop. Într-o crăticioară punem zahărul
și acoperim cu puțină apă, doar cât să-l cuprindă. Îl punem pe un foc iute și așteptăm cu răbdare să se caramelizeze. Acesta este secretul pentru un sirop gustos. Nu trebuie să facem un caramel foarte brun. Când culoarea este ușor arămie, turnăm 150 de ml de apă și fierbem până ce zahărul se dizolvă. Apoi adăugăm sucul de portocale și mai fierbem 5 minute. Cine nu dorește să mai adauge zahăr în prăjitură, poate folosi pe post de sirop 500 de ml de suc proaspăt de portocale, dar prăjitura va fi mai acrișoară și nu la fel de gustoasă din lipsa caramelului. De îndată ce am scos tava din cuptor, turnăm deasupra siropul, care cel mai probabil s-a răcit între timp. El va fi absorbit foarte lent, în câteva ore, deci nu vă speriați și nu îndepărtați lichidul care stă deasupra. Trebuie să aveți răbdare. Când prăjitura este gata, putem decora cu câteva felii de portocale, dacă mai avem prin casă. Așa arată prăjitura noastră în interior. Uscarea foilor, coacerea și perioada de însiropare se întind pe mai multe ore, dar munca efectivă nu durează nici o jumătate de oră. Este o prăjitură deloc complicată și foarte gustoasă, care merită pe deplin încercată. Sper să vă placă și vouă, dragilor! Sănătate și numai bine!